Capitolul 2. Cavalerul lui Dumnezeu 1522. Plecă așadar călare pe un catâr. Pe drum l-a convins pe unul dintre frații săi, care a voit să-l însoțească până la Oniate, să vegheze în timpul nopții împreună cu el la altarul stăpânei noastre din Aransasu, unde s-a rugat, cerând noi puteri ca să-și poată continua drumul. Își lăsă fratele la Oniate pentru a-și vizita o soră, iar el plecă spre Navarrete. Din ziua în care a părăsit casa părintească, s-a biciuit în fiecare noapte. Amintindu-și că ducele îi datora câțiva ducați, se gândi că ar fi bine să ia înapoi. Îi scrise așadar un bilet vistiernicului, care îi răspunse că nu are bani. Ducele află despre acest lucru și spuse că banii puteau lipsi pentru oricine altcineva, dar nu pentru un Loyola, căci avea de gând, dacă el ar fi primit, să-i dăruiască o mășie bună, ținând seama de încrederea pe care acesta o câștigase în trecut. Primi banii. O parte îi dădu celor cărora le era dator, iar restul îl oferi pentru refacerea și împodobirea unei icoane a stăpânei noastre, care era într-o stare jalnică. Astfel, luându-și rămas bun de la cei doi slujitori care îl însoțeau, călare pe catârul său, plecă singur de la Navarrete spre Montserrat. Pe drum îi se întâmplă ceva care ar trebui scris pentru a se înțelege cum se purta Domnul nostru cu acest suflet încă orb, dar care avea mari dorințe de a-i sluji în tot ce putea el cunoaște. Se hotărâ să facă mari pocăințe, nu atât pentru a-și spăși păcatele, cât pentru a fi pe placul lui Dumnezeu. Simțea un mare dezgust pentru păcatele din trecut și o dorință foarte vie de a face lucruri mărețe din dragoste pentru Dumnezeu, încât, fără a socoti că păcatele îi erau iertate, nu-și amintea totuși prea mult de ele în faptele de pocăință pe care și le impusese. Când își amintea de vreun fel de pocăință pe care îl făcuseră sfinții, își propunea să facă și el același lucru sau chiar mai mult, și în aceste gânduri își afla toată consolarea, fără a privi încă la vreun lucru lăuntric, neștiind ce este nici smerenia, nici dragostea, nici răbdarea și nici discernământul, pentru a cântări și chibzui aceste virtuți. Singura lui dorință era aceea de a înfăptui lucruri mărețe, deoarece și sfinții făcuseră la fel pentru slava lui Dumnezeu, fără a ține seama de nicio împrejurare ca atare. Văzându-și de drum, îl ajunse din urmă un maur călare pe un catâr. Au început să discute și au ajuns să vorbească despre stăpâna noastră. Maurul credea că fecioara zămislise fără bărbați, dar nu putea crede că ea a rămas fecioară după naștere, înfățișând toate temeiurile firii care îi veneau în minte. Deși pelerinul îi se împotrivi în toate felurile, nu-l putu face să-și schimbe părerea. După aceea maurul plecă atât de repede, încât pelerinul îi pierdu urma, adâncit fiind în gânduri cu privire la ceea ce vorbiseră. Atunci simți o mare neliniște interioară care îi stârni nemulțumire în suflet, deoarece îi se părea că nu-și făcuse datoria. Fu cuprins de mânie împotriva maurului, părându-i se că greșise lăsând un maur să spună astfel de lucruri despre stăpâna noastră și că trebuia să facă ceva pentru a-i apăra onoarea. Creștea în el dorința de a merge să-l caute pe maur și să-i dea câteva lovituri de pumnal pentru cele spuse. Luptă mult cu această dorință, neștiind ce să facă. Maurul, care o luase înainte, îi spusese că merge într-un sat care era ceva mai încolo, aproape de drumul mare, fără a fi străbătut de acesta. Așadar, fiind obosit să tot chibzuiască la ce ar fi mai bine de făcut și neștiind ce cale să apuce, luă următoarea hotărâre. Va lăsa catârul să meargă liber până la răscruce. Dacă acesta o va lua spre sat, îl va căuta pe maur și îi va înfige pumnalul în el, iar dacă va urma drumul mare, îl va lăsa în pace. Și așa făcu. Dar, deși satul nu era decât la 30-40 de pași departare, iar drumul care ducea la el era bun și lat, Domnului nostru i-a plăcut ca drumul urmat de catâr să fie drumul mare, nu cel spre sat. Ajuns într-un sat mare înainte de Montserrat,
Dori să-și cumpere de acolo veșminte cu care avea să plece în pelerinaj la Ierusalim. Își cumpără deci pânză de sac groasă și foarte aspră, din care își făcu o haină lungă ce îi ajungea până la glezne. Își făcu rost de un toiag și de o ploscă, atârnându-le de șaua catârului. Își cumpără și niște opinci, dar nu încălță decât una, nu de dragul de a nu fi în rând cu lumea, ci pentru că avea un picior înfășat care îl durea destul de tare. Și în fiecare seară, deși mergea călare, piciorul era umflat. De aceea socotea că e trebuincios să poarte încălțăminte în acel picior.